Ca o prelungire a acestei perioade pascale, avem noi astăzi cinstea de a avea în mijlocul nostru pe o personalitate a culturii noastre, a teatrului nostru, este vorba de maestru Dan Buric. A venit numeroase distincții interne și internaționale, a jucat pe diferite scene din toată Europa, țări din diferite, în toate continentele, dar pe lângă aceste lucruri extraordinare, maestru Dan Buric are o virtute deosebită, și anume, este un mărturisitor al credinței noastre întrebăritoare și este un apologet al poporului român. Pentru aceea avem bucuria ca astăzi să fie în mijlocul nostru. Tema susținută de dânsul, întâlnirea cu dumneavoastră, se referă la suferință. Suferința care este specifică fiecare dintre noi. Mai mult decât atât, mediul spitalicesc pentru domnia sa nu este străin. Părinții săi au fost medici. De aceea, nu ne rămâne de spus decât să-L întâmpinăm pe Domnul bine este binecuvântat ce bine cu numele Domnului și bun venit, maestre Dan Buric, la Spitalul de Psihiatrie din Poiana Mare. Vă mulțumesc din suflet. Să le și pe asta de la TV care v-ați făcut două. Imprimați așa că n-am sunat, nu? Da. Eu am semnat acum către dumneavoastră, pe că n-ați văzut în viața dumneavoastră așa cu două microfoane. Să mă rămânie. Da, eu și părinți, doamna directoare, domnul primar, dragii mei prieteni, o să balansez așa, pentru că suntem între coloane. Și atunci eu știu ce e foarte important să mă vedeți pe mine. Mai cheamă și Buric. Asta face microfonii. Și atunci să vorbesc la asta. Mă auziți așa? Așa mă auziți. Nu vreau să fac un spate la asta, că se face un spate de Buric. Mai bine, poftiți în față. Băi, poftiți în față. Știți ce se întâmplă? Una dintre legile comunicării, una dintre legile comunicării, la engleză fizică. Una dintre legile comunicării e că în România nu comunicăm. Dar, nu. Acum, mergem și mai mult. Am referit la fasului. Mă auziți? La fasului era microfonul pus pe ax. E pe baterie. Dom'le, vă iubiți Dumnezeu. Până schimbă bateriile, eu am să țip. La fasului, la festivalul de umor, era pe ax, așa, știți, un microfon era. Și
a venit la festivalul de umor primar, care evident era puțin luat. Deschis așa, asta și a zis: stimați spectatori, suntem foarte fericiți. Festivalul de la Vaslui, care vă... și ridicat de aici până aici. Din câte timp îți fi bate. E interesant că la o întâlnire unde trebuie să vorbim despre suferință, am început cu umor. Umorul este un medicament. Veselia este un medicament, nu bășcărie. Bășcăria o vedeți de la televizor la mitocanii ăștia care conduc și care microfenizează. Știți care e diferența între umor și bășcărie? Umorul, zicea că Stăniloa, este creștin. El te înalță, te ridică, transcende din durere. Când ai umor, nu râzi de orice și de oricine. De exemplu, nu râzi de om suferit. Niciodată. Nu râzi de mama ta, nu râzi de Eminescu, nu râzi de Iisus, nu râzi de Sfinți. Bășcăriosul, care este copilul comunismului, ateu sau anumite securitate, nu are nimic sfânt. Îl are de orice cap în picioare. Îi vedeți de seara la momentele ăsta. Nu au nimic sfânt. Umorul te înalță și umorul te trezește. Doi, umorul, care e o dimensiune creștină, te lămurește. De exemplu, unul din bancurile astea fericite care ați aud, l-am auzit în ultima perioadă și care te lămuresc, știți atât ce vezi frumos în România. A te lămuri. Parcă și vezi așa că ți se limpezește mintea. Vă vedeți după coloană, acolo nu mai mișcă așa. Era un vaci care stătea sprijinit așa în botă de o veșnicie. Se uita el în sare, așa și spun. Stă ciobarul român și zice că nu face nimic. Dar era conectat la veșnicie, la Dumnezeu, cam cum trebuie să fim noi acum. Și de fapt așa e poporul român. El stă conectat la veșnicie. Bătrân se uita și dintr-o dată trece unul tânăr de 21-22 de ani în goană. Zâm, rapid, transpirat. Zice: bre, n-ai văzut pe aici o cireată de boi? Și la care și la ce bătăi de trece? Ați înțeles? Omul care are de Dumnezeu e poate spre veșnicie, el nu rătăcește. Și primul lucru care trebuie să-l avem, cum zicea Părintele Arsenie Boca, minunat, omul în genunchi în fața lui Dumnezeu e cu mult mai mare în fața lui. Știu o poveste tot a Părintele Arsenie Boca, e teribilă. Seamănă extraordinar de mult cu felul nostru de a gândi în fața istoriei. Dumnezeu i-a dat unui țăran poruncă, așa, vis, când se va trezi să împingă o stâncă mare. Și el toată viața a împins, până 1 milimetru nu s-a mișcat stânca. Și au trecut ani. Și el tot împingea. Și au trecut ani și țăranul nu se lăsați și împingea. Și într-o zi, căzut de o postală, s-a gândit că nu mai poate. Și atunci a apărut dracul și a spus: e momentul să te odihnești. Tu nu vezi că n-ai reușit nici măcar 1 milimetru să odihnești. Odihnește-te. Odihnește-te că odihna face parte, va avea foarte frumos. Și că la asta m-am gândit și eu. Și s-a culcat. Înainte să se culce și a făcut rugăciuni. Așa, instinctiv, cum își face rugă. Dar în vis i-a apărut Dumnezeu și a zis: de ce nu mai împingi stâng? Păi, Doamne, ori ne întinde să o lăsați mai tare. Îmi place că la liturghie, și că nu pot să vorbesc la liturghie. Nu pot, n-am pus. Cea mai tare am făcut acum ultima oară la liturghie. Deci am zis că stai puțin, m-au auzit. Cu telefonul. Stai puțin. Da. Da. Și a început să zic că Tatăl nostru care ești în cer, la telefon. El n-a dus și închidea telefonul. Fac asta. Bun. Și Dumnezeu apare în vis țăranul. Și zice: de ce nu mai împingi stâng? Pentru că, Doamne, nu pot să o mut. Și zice: dar eu nu te-am rugat să o muți. Eu te-am rugat să o împingi. De mutat, o mut eu când a venit vremea. Este senzațional. Nu vedeți că Dumnezeu mută lucrurile în economia lui. Nu trebuie să se așa. El notează. Și de aici mi se pare exemplar poziția noastră în fața suferinței.
Nu poți vorbi de suferință, paradoxal, am să vă vorbesc mai mult astăzi de dragostea creștină. Pentru că fără dragostea creștină, suferința nu are sens. Fără dragostea creștină, suferința nu are sens. Fără iubire, nici credința nu are sens. De asta apostolii au pus prima piatră, iubire. Când ai pus această piatră, totul se transfigurează, inclusiv suferința. Este suferința ticălosului din partea stângă, unde a aparcat toată Europa Occidentală, să aparcați acolo. Pe partea stângă. Și suferința ticălosului din partea dreaptă, care zice, Doamne, ia-mă cu tine. Acolo suferința are sens. Acolo i s-a mântuit. În partea altă suferință teologică. L-a văzut, a murit și cu asta s-a venit. Marele dar care l-a făcut Hristos fiind pe cruce, prin moartea Lui, moartea nu este veșnică. Așa cum zice românul, pentru creștini, după moarte nu e cum, e virgul. A înfrânt moartea. Ne-a făcut să nu ne mai fie teamă și a făcut o poartă spre veșnicie. Și un lucru uluitor. Ăsta știți cum se vede? Nu trebuie să vă țineți dumneavoastră conferințe, că n-am idee la conferință, am chiar să vorbim și vreau să mă întrebați. Țăranul român are coșciuc în curte. E ca o haină. E o trecere. Să știți că comuniștii și Beria, criminalul ăla care era mâna dreapta lui Stalin, în conferința, țineau conferințe cu 36 la Universitatea Lenin, din Statele Unite, în 1936, dacă întrebam în țara română despre Lenin, să vedeți atitudine. Noi de asta suntem pedepsiți și acum, țineți de ce vă spun. Și după război și acum suntem cei mai pedepsiți din Est, datorită atitudinii visceral antibolșevice a țara română. El avea pământul lui Vita, lui știți ce înseamnă să-ți ia Vita din curte, să-ți ia pământul tău. El era proprietarul lui. El îngenunchea la Dumnezeu. Beria le-a zis așa la studenți. Americani. Americanii în 36, când ne vedeau pe Stalin, pe ecran, se sculau în picioare și l-aplaudau. Vedeați-mă câtă naivitate, bă, viețioare. Se sculau în picioare și l-aplaudau pe criminalul ăla. Țăranul român. El a luptat pe front, sărac, până și la portul Dorului, numai ca să nu vină Molimas și Magnet din partea lor. Molimas din partea lor. Mi-a zis mie un călugă dominican, prin 2003, frate Dan, are foarte mare legătură cu suferința sufletească noastră, de acum, și cu faptul că trebuie să ne împingem romanul. Mi-a zis așa, era la Lyon și mi-a zis, nu mi-a zis, cum veți adera la Comunitatea Europeană? Sub nicio formă, nu m-a întrebat. Nu mi-a spus, ce veți face cu tranziția? Întrebări de tip european, Bruxelles, Ștefan Gheorghe Occidental. Nu. Mi-a zis, frate Dan, cum veți face față la mizerile care vin de la noi? Și am spus, Părintele, curățăm părea noastră și dacă avem forță, vă ajutăm. Gândiți-vă că lumea aceasta, care din România insistă să împingă bolovanul și să vină în biserică, este mândre de inocență a Europei. Dincolo, bisericile sunt baruri de noapte, sunt hoteluri, sunt teatre. Duceți-vă în Olanda, duceți-vă în Belgia, duceți-vă în Irlanda, să vedeți, duceți-vă în Canada. Mai mai și crucevă de așa. Și atunci, capitalul acesta extraordinar se manifestă în fața suferinței într-o fracțiune de secundă. Când cancelarul Germaniei a venit la noi pe vremea când era președinte domnul Iliescu, Schröder, a venit să caute oasele tatălui său, care făcea parte din armata Wehrmacht. Logic. Vrei să vezi unde s-a murit tata, a fost ofițer în armată, prin Ardeal. Cum să spun, un lucru frumos. La televizor am văzut o secvență așa. Știți că, de regulă, ei dau niște secvențe mai de capul, dar pe aia a ales Dumnezeu. Între Schröder și domnul Schröder și domnul Iliescu a apărut o păpuță. Păpuță și o țară legată cu baticul în vârstă. Normal? Și a spus, Maică, nu le-a zis cu domnule președinte, domnule cancelar, Maică, noi am îngropat pe toți aici cu cruci. Asta e poporul. Cu cruci. I-am îngropat pe toți aici cu cruci. Adică n-a făcut ghetouri, n-a făcut gropi vari, n-a făcut disperitățile care au făcut pe toți cu cruci. Chiar dacă nu e înainte. Că îl chema Schmidt sau că îl chema pe ăla să ne-a venit pe săptămână și a murit, i-a pus cruce să
Aici, suferința are un sens extraordinar. Ea ne asigură. Sunt două lucruri. În clipa în care Hristos a apărut pe pământ, s-a reabilitat sufletul. Sufletul omului are valoare. Până atunci nu era. Dacă este să facem așa o mică călătorie, peste mine să vorbesc 40-45 de minute, după care urăsc cuvântul interactiv, exact cum urăsc cuvântul socializare. Deci că să socializați cu ei. Bine. Stimate resurse umane. Dumnezeu, dar vreau să nu știți să vă priviți. Și eu nu mai socializez cu iubita mea. Deci o lume din asta de metă, de limbaj de metal, mai este de el, care vine să ne sudeze relațiile, că de fapt, împrietenirea este primul lucru al creștinului. Este mâna întinsă. Știți că după 1990, când trebuia să luăm Basarabia și ne-a luat-o tovarășa Amandă în Voltura, cu tovarășul Iliescu, o luat teatru de sus, atunci când ne-a luat Basarabia. Săracul Grigore Viu a venit la plus, zicea, fratele meu român. Fratele meu și a zis, românul, a zis, voi să facem un parteneriat. Ați înțeles că eram deja terminați. Dacă ar fi să faci așa o mică istorie a îndrăgostii, încep cu dragostea, una dintre cele mai... Pentru că suferința nu se aline și nu se mângâie decât prin dragoste. Numai prin dragoste. Și nu se poate transfigura decât prin dragostea creștină. În rest, nu există. Asta e primul medicament. Tata care a fost medic, primul lucru care făcea cu pacientul, cu bolnavul, glumea. Se împrietenea pe el. Îi îmblânzea și sufletul scotea din sperietură și îi îmblânzea boala. Era primul lucru. Nu era așa și a dat în atas, că nu să-i transaminează de acolo. Discuta cu el, domnul. Ceea ce este un lucru extraordinar. Nu era pacient, era om. Ăsta este primul lucru. Știți cum era Esop? Esop a fost sclav, filozof, dar sclav. Nu a eliberat niciodată. Și privea în sarea și a întrebat, ce face aici Esop? Și că privesc și că lume și niciun om. Una dintre cele mai frumoase definiții ale dragostei a dat-o Buștec, de 5 ani, care a zis, dragostea este atunci când lui bunica i-au căzut ochelarii jos și bunicul, deși bolnav de romantism, s-a plecat și i-a dat. Asta este un... De ce? În clipa în care te apleci, îi ridici și dai, este șerfă. Că puteți să văd dacă te pune de șerfă, de nu poți să miști. Ați înțeles? Și el mi-a zis, s-a plecat, domnul. Deci, coeficientul e plin de șerfă, o iubește. N-ai cum. Până și țiganii maneliști, când manează, zice, îți dă o țigă de la mine, ăștia au reușit să-i crește eu, domnul. Față de americani care sunt cu fac, cu sac, cu verse, ceva o pădură, ăla țigan zice, să nu ține, vreau să zice, să șerfești. Fă, nu vreau să mă mai dă 5 ani în viața asta. Te iubesc. E efectul tardiv, dar bun, e avem în mână. I-am încreștinat, ceea ce este lucru extraordinar. Și discret, frumos, nu cu sabia. Nu cu sabia. Și cu multă dragoste. Când am zis eu, băi, de ce ați spus când ați plecat în Occident, că mi-a spus fasciști, că uite ce face tovarășul Sarkozy. Și Berlusconi, au ghettoizat. Băi, chiar și când erați robi la noi, pe vremea în care așa era o lege. Dacă consideram fără o urcă, lasă. Nu mai găsim o asta de acolo. Să mă arma acolo, dar la dreptate. Ne întoarcem acum. Îndrăgostirea nu-i tot una cu iubire. Îndrăgostirea se tot tulburat. Și e bine că e așa. E bine pentru că e primul act de asta. Tulburarea este grozavă. Eu mi-aduc aminte, aveam 5 ani și mă jucam cu o chinichea pe stradă, când joacă copii, știți? Fac un mână stricat cu o conservă, puteam așa de cu picior. În spatele meu venea tata. Tata m-a făcut 52 de ani, a avut timp. Mediul intern, teribil, bun. Așa că am făcut o pală și... Știți, extraordinar, ea mi spunea de mare casă. Cu unchii. Și mergeau foarte serios la țară, acolo, pentru că zicea, dragă, livrile, rușii se înarmează, va fi al 3-lea război mondial. Între timp s-au auzit un sunet. Au vrut două topi, cu două grezne frumoase, cu două picioare frumoase.
Și în spatele meu nu s-a mai auzit nicio discuție. Rușii n-au mai început războiul. Tratatul de la Varsovia s-a tot. Într-o liniște apocaliptică era peștera Mierii. Topurile s-au dus în... Avea început. Topurile s-au dus într-un infinit. Eu am rămas cu piciorul așa, n-am dat în conservă, că nu știam de ce dacă ăștia de spate. M-a paralizat și pe mine și după un minut jumate de tăcere, tata a zis, stângă-i mai subțire. Da, aia e tulbura. Să aminți, mie Libanul, care a fost profesor de religie, Dumnezeu să vă dignească, când o să mor, abia așa să mă întâlnesc cu el. L-am iubit și iubesc în continuare. Era genial. El nu era profesor, era un copil mult mai mare. Țăran de la Vârcea, cu un umor țărănesc uriaș. Nu se dea concepte, imagini care se întâmplă toată viața. Și Dumnezeu mi-a explicat în termenul lui de țăran ce e Rididou. Dragă părică, tu ai citit mai multe cărți și e singur intelectual dintre noi. Ce e dragă Rididou? Și am explicat, domnul profesor Rididou, spune Sigmund Freud, este atracția către sexul opus. Mai dragă ai citit mult și ai înțeles. Nu e dragă. Cea mai populară ăștia în clasă, erau plecați la pauză, deci m-a pe toți. Să facă șoc și să precizeze ce e dragă Rididou e. Tot așa ca atracția sexul opus. Nu! Libidoul este atunci când eu cu Anza Berea și cu Mircea Arbolescu eram la Moscova, în hotel, în lift, și liftiera era o șaică blondă, țâțoasă, și niciunul nu vrea să se dea jos din lift. Când nu vrei să te dai jos din lift. Și atunci vezi că fenomenul acesta de atracție, de drăgostire, e ca o flamă. Toți filozofii, dacă v-ați la rând, evrești, la toți de teorie. E oribil de când zici, uite, dragă, ce fac, hai mă să te față, tu din ce parier, lasă-mă, este superbă. Am dat eu de una care se mărgosise de o moluscă și zic, nu vezi ce față de criminal are ăsta și nu, mă, uite, are bătul Goethe. Deci nu mai vezi, nu mai adevăr, nu te răcea. Blaise Pascal spune că nu e o bine, e o altă rațiune. Și arătă că inima are rațiuni pe care rațiunea nu le poate înțelege. Și într-adevăr, când iubești, nu frumusețezi lucrurile, vezi adâncim. Se zice că dragostea Sfinții Părinți, o să ajunge și acolo, e un scafandru care coboară și vede în sufletul cel iubit perle, care nu numai că îl frumusețează pe cel pe care îl iubești și pe tine. Adică în clipa care iubești cu adevărat ești la sol. Nu poți să vezi pe noi, vezi 50%. Vrei să înțelegi. E ca aia, că aveți video la baie, așa și așa. Când îi zici iubite, mă iubești, așa și așa. Și averea, mai zici. Facem și un contract prezențial. Eu am cumpărat funcție de televizor, în caz de divorț, luăm televizorul și frigiderul și cum e să stai cu ea în casă și să știi că jumătate de lucru sunt ale și jumătate de tale. Asta e contractul împreună. Împreună nu pleci împreună. Primul lucru al dragostei creștine este comuniune. Este acel timp împreună. Întâlnirea. Noi așteptăm o întâlnire. Există o poveste în paperic formidabilă. Doi frați care se iubeau foarte mult lucrau pământ. Se leagă foarte mult de întâlnirea noastră, că asta nu e o conferință, că nu sunt specialiști în ciclurile de nădete, este o întâlnire. Întâlnirea de preț fantastic. Doi frați care se iubeau lucrau pământ. Și după ce a venit vremea secerișului, au avut legătă bogată. Ei stăteau departe de dar. Și și-au creat saci mici cu grâu acolo, la ei. Fiecare pe o parte. Într-o noapte. Erau doi. Unul era căsătorit și avea 5 copii. Celălalt nu avea niciun copil când era căsătorit. Cel care era necăsătorit, noaptea se gândește, ce fac eu cu atâta vreme? Eu n-am copii, n-am... Să-i duc fratele meu care are 5 ori, 6 ori cu soții. Să-i duc, dacă nu se duc fiat niște lucruri, noaptea. În taină, Sfântul Nicolae, așa cum e. Așa cum trebuie să facă și ăștia care dau la biserică. Nu să apară pictați pe post de voios, pe o securist cu cravată. Știți cum lucrează Dumnezeu? După ce pictează acolo la ușă, preotul îi pune priza de la aerul în cap. Și atunci s-a rezolvat problema canonică. Prize în cap. Îți dați noaptea, Domnul. Să
să ducă noapte. Celălalt s-a gândit și el. Eu am copii cresc mari, o să mă ajute, ce face fratele meu că este singur, el are nevoie. Ia să-i duc eu să așa cu greu, tot noapte. Și vă închipuiți, noapte de noapte, ei se duce așa în labă și își umpeau hampurile de ciucă. Și într-o noapte s-au întâlnit. Și în locul unde s-au întâlnit, poporul a ridicat Dumnezeu. În bezna care Dumnezeu România, e o beznă, noi ne întâlnim. Și dumneavoastră cu sacina asta de gândit cu sacul meu, asta e valoare. Și aici se numește o biserică. Biserica de aici are o valoare inestimabilă, pentru că fondul este în suferință umană. Și atunci trebuie să călcăm cu grație, cum să zic, cu toate deschiderea suferință. Biserica aceasta unde ne-am întâlnit, grămițele sunt de suferință permanent umană. Suferința te deschide. Suferința te face să vezi altfel. Este actul de drăgostire. Știți că apostolii au descoperit că cunoașterea din durere suferă și pătimește și exauzi în care pătimește. Vers popular, vedeți de bine, fiți atenți, zice, Domnul uriaș are poporul acesta. Iarba nu se vede. Iarba nu se aude. Dar dacă nu suferă și pătimește și se auzi iarba. În clipa care este deschis suferinței și suferința dacă prins, vezi altceva. Este exact ca fenomenul de război. Să știți că, vă mai spun ceva apropo de drăgostire, pentru că în raportul medic-pacient trebuie să fie în primul rând un raport de dragoste. Un raport care ți-l asumi. În procesul de drăgostire există ceva tragic. Cunosc o poveste apocrifă, cum se știe. Acum sute de mii de ani, trebuia să se despartă de ceva. Și erau un băiat cu o fată din triburile diferite care se uitau. Și știau că se vor despărți pentru totdeauna. Și stăteau în peșteră, era un foc făcut, numai ei doi. Și se uitau unul la altul și nu le venea să creadă că se vor despărți. Și cum ardea așa focul, umbra ei se vedea pe zidul peșteră. Și atunci el, disperat, a luat un cărbune și a desenat umbra, măcar să rămână cultură. Aici este una dintre cele mai frumoase lucruri care, cum să spun, e de mai târziu, Dionisia Areopagitul zice așa, iubirea este statică. Nu-ți mai aparținți, ci celui pe care îl iubești. În transport, n-ați văzut că poporul acesta a dat cea mai mare nestemat a lumii, cuvântul dor. Dorul, poate ajunge la el să spun la ce concluzie am ajuns și eu. Când la 70 de ani, după descoperirea mecanicii cuantice, fizicianul Bell a descoperit principiul inseparabilității. Adică la nivel macrocosmic sau obișnuit, și cu microfoanele astea sau eu cu scaunul ăsta, dacă suntem aici, e o chestie de atracție. Dacă mă îndepărtez la ce să spun, dacă punem doi oameni pe două planete diferite, gata. La nivel submicroscop, la nivel cuantic, la particule, principiul inseparabilității se atrag. Și atunci, țăranul nu scoate proverbul ăsta, ceea ce nu știa de cuantic. Depărtarea pentru dragoste este ca vântul de foc. Pe cel mic îl stinge, pe cel mare îl face și mai mult. N-ați văzut că poți să fii onului și ăla focșean. Și e un laser, e o undă din asta fantastică. De asta este amendamentul ăla de lege pe care l-a dat în urgență Iisus în Joia Mare. Și-a dat seama că a zis, iubește-te pe aproape ca pe tine însuți. Nu puteau pe despre Nu puteau, erau pregătiți, nu v-ați gândit vreodată, că a schimbat în ultima fracțiune de secundă și a zis, iubește-te aproape cum m-am iubit. Pentru că știa că va fi încărcătura, mai ales după ăsta, eu știu ce va fi încărcătura uriașă. Iubește-te aproape cum m-am iubit. Dacă avem un pacient în față, un om cu o suferință și mai ales câteodată cu volte din ală, dacă îți deschizi sufletul, așa cum Iisus și-a deschis pentru noi, atunci tu trebuie să le folosă. Și pentru tine și pentru el are cu totul și cu totul altă bază. De regulă se practică parteneriat. Se practică și la teatru. Mie Rimana Dumnezeu să ordinea să zice, dragă, indiferent în ce comună te duci, să joci ca și cum Dumnezeu este în sală. Pentru că acolo nu știi cine te vede. Să nu
Era o niciodată teologie, de a sămânța creștină. Pe om să ai grijă să nu ridici. Dragostea, ca să ajungem la dragostea creștină, asta vă mai fac așa un pericol. În Orient sunt cele mai frumoase dimensiuni ale dragostei ca senzualitate. E un paradox în dat de Octavio Paz, un mare eseist al premiului Nobel. Bărbat-femeie. Dacă nu, în cultura islamică, femeile sunt în harem, sunt acolo, cu voal, n-ai voie să bei și la modul femeie sunt foarte restricționat. Gândiți-vă că din cultura islamică a ieșit cea mai mare răbufnire, mișcarea sufită, la 1100 și ceva. Sufi înseamnă câine pe alb. Curat, erau oamenii iubiți. Persani, Omar Khayyam, Rumi. Cele mai frumoase catrene despre femei și despre vin catrene sunt făcute de Omar Khayyam de Rumi. Și zice, din cultura arabă a intrat în Spania și pe occidentali au învățat să iubească femeia pe roace, cu veri, cu Badufi, Tristan și Isolda, au literat până în secolul XII nu se vorbea de dragoste. Și erau așa, ca mitocanii. Femeia era în gineceu, sau erau sclavă, sau era curtezană. Hristos trebuie să pe pământ. Dăduse taine femeii. Dar Imperiul Roman